Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Și ne jucăm Pica XD. Așa, și nu uitați să dați un like și un subscribe, adică să vă abonați și să dați pe clopoțel. Și da, revenim. Și gata, oameni buni, am revenit și uitați-vă, ia să facem aici. O să câștig. O să mă opresc aici. Da, și dacă nu știați asta, dar să... hai că o să câștig, dacă e că o să pierd. N-are nimic, o să o luăm de la capăt. Așa. Eu sunt om cald, adică fierbinte cald. Și uitați, dacă apăsați, dacă aveți Pica XD și dacă vă duceți acolo și dacă săriți, ia uitați, sar tare. Așa, opresc aici, v-am asar odată, ca să-mi iau puțin avânt. Așa, hai. V-am spus că o să câștig. Și gata. Așa, și apeși aici, unde e omul acesta. Uitați, am aici. Și am asta și gata, dar îmi trebuie 10 smalde de asta și eu am 6. Că l-am cheltuit. Și o să mă schimb. O să mă duc. Da, vă puteți teleporta. Da? Trebuie să mă schimb. Mă duc aici la dormitor. Dar și am făcut și pe aici. De sus nu poți să faci deloc. Așa, aici și aici. Am pus tot în baie. Am intrat o fată. Ba bine, hi. Să scriu asta. Ia, îmi scrie și ea ceva, sau? Ce? Dar și am făcut o grămadă mânuți. O să mai facem. Acum, că am muncit acolo. Ce vreau să-mi scrie asta? Da, și s-a băgat ceva nou aici, dacă nu știați. LOL, asta nu știam, LOL. Eu nu am văzut-o. Hai, vină încoace. Așa, hai. Nu să scriu. Doamne. Let's go. Da, o să facem tot aici. Hai bine? Sau ce face? Alo? Vii sau ce faci? Haide. Intră. Ai intrat. Vin și eu acum. Hai. Hai. Hai.
Ce, nu vrea sau ce? A, dacă nu vrea, nu vine aici. Hai, măi! Alo! Deci îi voi intra înapoi acasă. Toate că a venit și șmecherul ăsta. Bă, alo! Unde te crezi, mă? Eu te bă la el. Și da, oameni buni, cred că s-a lăguit. Cred că s-a lăguit. Eu încep. Eu o să încep. Bam. Haide, hai. Aoleu. Ok, hai, și. Haide, hai. Dă-i. Bine. Și bine. Așa. Și o să mergem, dacă nu știați picarixe, mai e și ceva aici. Aici e ca să faci o adică să culegi mere, de-astea, pepeni, da. Da, să vă arăt trebuie să culegi la copaci, pepeni, de-astea. Așa, mă duc și la ăsta la alt. Mai am aici mere de mănânc 10 milioane de zile. Și da, trebuie și cu secunde. Ai destul de secunde. Ai vreo 2 minute să... 2 minute și nu se văd sau 3, nu știu. 3. Cred. Da, 3. Nu? Cred că da. Da, oameni buni, nu știu ce e asta. Nu știu. S-a lăguit jocul, cred. Dar degeaba mai iau, că deja am terminat. Acum să iau ăsta. Am uitat cum se numește. Scrieți voi în comentarii că am uitat cum se numește. Am 10, mai trebuie încă 5 cu 5. Oh, 17 și... Gata, am terminat. Acum te duci înapoi la el, la robotul ăla. Și după o să îți dea bani. Uitați, îți dă bani. Gata, am primit mai mulți bani. Ia, am primit aici, da. Acum să mergem la școală, să vedeți dacă nu știați. Mergem la școală aici, să vă arăt. Da, aici e ora, aici e directorul. Uitați, puteți să vă îmbrăcați. Așa, o să vă arăt și acolo. Dar vreau să mă fac la normal. Gata. Intri acolo, bam și gata. Uitați, și poți să te faci profesor. Uita pe scaun și spui la elevi. Dar trebuie să fie niște oameni aici în bănci. Dar nu chiar ăsta, așa de, nu știu. Așa, și aici e pauza de masă, să mănânci. Uitați, poți să iei lapte, poți să iei hamburger. Cât vrei. Și aici la fel. Aici poți să iei prăjituri după ce ai mâncat, mi spune, hamburgerul, laptele și după poți să iei și câteva prăjituri. Și aici nu știu ce e cu asta, că înainte nu era așa. Nu știu ce a pățit jocul ăsta. Așa. Și să mergem la casa mea. După aia, da, să mă schimb.
Gata. Am revenit la normal. Și dacă nu ați văzut episodul de data trecută, o să vă arăt acum ce am cumpărat. Am mai cumpărat ceva. Uitați, părul ăsta, nu mai țin minte dacă v-am arătat. Dacă v-am arătat ăsta, părul ăsta. Ăsta are culoarea diamantului, nu mi se pare? Mie așa mi se pare. Și îl iau pe ăsta cu diamantul. Și uitați ce e nou ăsta, dacă nu ați văzut episodul anterior. Ăsta și ăsta e nou. Dar e 1000 de bani. Holy moly. Macaroni. Așa. Da, sunt tot roșu, doar că părul. Da, mai bine îmi iau ăsta cu roșu, că sunt om de foc, da. Și da. Asta e bine, dar degeaba am luat ăsta. Că ăsta e de fete. Ăsta nu e de fete, ca să știți. Ăsta e de fete, că e fustă. O să râdă lumea de mine. Mă iau pe toți. Ăsta e de făcut voie. Așa, și nu o să mai îmi iau sandale, că nu e așa cald. Așa. O să-mi iau ăștia. Da. Și ochelari. Uitați-vă ce am luat. Deci uitați-vă ce am luat. Am luat ochelarii ăștia scumpi. Și ăsta i-am primit eu. Așa. O să iau pe ăștia, că sunt șmecheri. Am luat cât e ăștia de scumpi. Așa era și ăsta. Așa. Ăsta nu e făcut în joc. Adică nu e cumpărat de mine, e așa băgat în joc. Nu e nou. Și dacă nu știați, dacă n-ați văzut episodul anterior, ai și aici. Adică ai aici măști să-ți cumperi dacă vrei. Dar eu nu vreau. Mamă, dar ce mască e asta? Dar nu vreau să-mi cumpăr ochelarii ăștia, rămân doar cu un smalt. O să-mi iau pe ăștia cumpărați. Și la mănuși, asta e nou, am primit-o eu. Da? Și asta e nou. Așa. La papuci nu e deloc ceva nou. Ăștia nu știu de ce. Ăștia nu e noi. Ăștia nu e noi. Nu știu de ce apare primul din ăla. Așa, și v-am arătat. Și aici e nou. Și aici. Asta 2 și cu 3. Asta e mult timp. Mie îmi place mai mult asta cu foc. Aoleu, să-mi iau ceva în picioare, că mi-e rece.